Doamnelor și domnilor, am revenit aici la Agricultura la raport. Le reamintesc celor de acasă că ne pot urmări inclusiv pe Facebook, pe pagina AgroTV, dacă nu au posibilitatea să ne vadă la televizor, dacă nu ne urmăresc pe telefoanele mobile, ne pot vedea pe Facebook și așteptăm pe pagina emisiunii AgroTV-Agricultura la raport comentarii, păreri, impresii. Dacă vor să ne transmită întrebări pentru invitații noștri de la această oră, o pot face fie telefonic dacă sună la 031 405 2800 sau pe pagina de Facebook pe care tocmai v-am reamintit-o. Discutam până să intrăm în pauza comercială despre camerele agricole. Domnul Cornel Struescu s-a luptat, se luptă pe mai departe pentru înființarea lor. Este unul dintre puțini oameni care n-au contenit să creadă în camerele agricole, a făcut multe eforturi pentru a le susține și pentru a... Avem și o hotărâre înființată de noi, cei 14 camere, hotărârea de înființare Camerei Agricole Naționale. Deci nu poate să ne o conteste nimeni. Certificatul dumneavoastră s-a... Dar, din păcate, cum spuneam, s-a împiedicat în Comisia de Agricultură, în Camera Deputaților. Sperăm că nu ne-a anunțat nimeni, acum am avut și eu de la dumneavoastră. Sperăm că va fi un lucru bun, vor face lucru, nu avem o problemă. Important este să se înființeze. Eu merg pe ideea mea, Camera Agricolă trebuie să existe și dacă înainte spuneam că cea mai mare problemă e desfacerea produsului prin Camera Agricolă și spuneam, ne contestă că ce facem firme sau așa, sigur, și Consiliul Local și orice Consiliu Local poate să înființeze firme care să facă prestări până la urmă de servicii, să cumpere, să vândă comerț. Nu cred că e interzis acest lucru. Dar, în primul rând, trebuie să sprijinim, dacă fermierii mari se mai pot descurca, dar cu siguranță și ei vor fi alături să-și desfacă produsul și de ce nu să facem achiziții de inputuri, pentru că vorbeam mai înainte, una e să negocieze Camera Agricolă o anumită cantitate de îngrășăminte, dau un exemplu, sau să vândă cereale și prin acest lucru am cerut și cel sprijin până la urmă de la stat ca primii 3 ani să angajăm specialiști pe fiecare domeniu din agricultură ca să poată facă aceste servicii. Și aș mai putea adăuga, de ce nu, dosarele APIA, în special pentru fermierii mici care și mai în vârstă, care nu știu să digitizeze, e obligatoriu acest lucru. Țin cont că iarăși cadastru nu este de atâta timp se vorbește și acum am înțeles că a venit cu un preț de 60 de lei, va fi plătit pe parcelă un cadastrist, ceea ce... Eu nu știu dacă vor găsi oameni să facă eu aș mai fi până la urmă și am putea să venim și noi, dar asta trebuie să facem din punct de vedere legal, să mai adăugăm un 20-30 de lei pe parcelă, fiecare ar putea să pună, eu zic, un 5 până la 10 euro pe parcelă, să vină și fiecare care ia subvenția, ca să nu mai avem acele probleme când depunem documentele la APIA. Și vă dau exemplu din Mehedinț, mai ales că a fost primul an fără precedent până la urmă să depui declarația APIA până 15 mai, după aceea gata, s-au tras obloanele, nu mai ai cum, oamenii au plecat în concediu și oricum nu s-a mai lucrat la APIA până, cred că după 15 iunie s-a început, iarăși au fost trimiși în concediu, pentru că oamenii aceia chiar o lună de zile au fost ținut dimineața până la ora 12 noaptea, chiar spunea o angajată APIA care avea copilul de 4 ani, când în 4 săptămâni l-a văzut de 3 ori, pentru că dormea când ajungea. Deci a fost un lucru nu prea bun, oamenii s-au grăbit să depună. Și ce s-a întâmplat? S-au suprapus parcele? S-au suprapus, neavând nici cadastru, oamenii din grabă hai să facem și uite, vedem problemele care sunt. Și cred că era mai bine ca aceia care au făcut și până anul trecut. Dacă depuneai mai târziu să fie cu penalități. Fiecare fermier, că a fost mai mic, mai mare, venea cu
eu știu, un mic procent din tot ce depunea, pentru că nu reușeai să rezolvi toate, mai ales că și în primăvara aceasta a fost probleme cu însămânțatul și te-ai dus... Eu, de exemplu, am porumbul, m-am grăbit să-l pun mai devreme, înainte de 1 aprilie, și a trebuit să nu mai seamăn odată că am avut probleme. A fost la Rapiță, iarăși am avut probleme, a răsărit, după aceea a venit frigul, a dispărut, a trebuit iarăși anumite parcele să le întorc. Sunt atâtea probleme care prin camerele agricole le-am putea rezolva, dar asta înseamnă numai voință. Și din statisticile APIA avem peste 700.000 fermieri care lucrează peste 3 milioane de hectare. Din aceste 3 milioane de hectare, vorbind de cultura vegetală, în economie nu intră nici un bob de cereale. Eu cred foarte mult nu trebuie impus de sus spre jos. Adică noi vrem să creăm o cameră agricol care va fi un stat în stat undeva. Deci va fi o structură enormă, imensă, care va fi foarte, foarte greu de gestionat. Și am zis că ar fi în jur de 10 euro. Da, dar cine? Noi apărăm, eu apăr mai mult, noi apărăm în general mai mult o taxă profesională în care noi alegem, în funcție de afinități, în funcție de cultură care o facem, nu în funcție de județ sau de comună. Adică noi suntem producători de porum, vrem să dezvoltăm acest cultură, sau suntem producători de vac sau ceva și sunt oameni care ne reprezintă mai mult sau mai puțin și în fiecare an vrem să putem să alegem. Și de aici, plecând de jos, o să formăm prin taxa profesională niște sindicat puternici și atunci o să ne ducem în sus. Și atunci se vor selecta încet sindicatele cele mai serios și atunci o să avem și o reprezentantă imediată. A doua zi o să avem și la Copa-Cogeca, sau la Bruxelles în general, sunt foarte multe instituții acolo, unde nu suntem. Deci aici e ceva concret care putem facem. Să nu fi ca Siret Baragan. Adică vorbim de asta de 30 de ani, 27 de ani, că o să-l facem, dar ar fi un lucru nemaipomenit. Dar e greu de realizat. Adică degeaba mai vorbim despre asta. Eu cred că trebuie să începem de mic. E greu de realizat sau nu există voință politică până la urmă să se realizeze? Că e o diferență aici. Siret Baragan sau... Nu, camerele agricole. Nu cred că producători sunt... Eu ca producător nu sunt de acord cu asta. Nu cred că asta ne va ajuta. Eu cred în cealaltă soluție. În care o să formăm noi de jos. profesională. Prin taxa profesională. Care va fi și mult mai ieftin și o să putem și schimba în fiecare dată, deci fiecare an. Dacă eu posed la Proagro anul ăsta, la anul de la part, dacă consider că mă reprezint mai bine, în funcție de președinte, în funcție de drumurile care sunt croite acolo, ca să vedem un pic spre ce mergem și ceva care putem face imediat. Camera agricolă, cred că este un fel de monstru. Cine va gestiona asta? Domnul Stoescu? Noi nu avem timp de așa ceva. Adică, pe județ, de ce pe județ? Județ sunt 1000 de tip de agricultură, și a mic, și a mare, și lapte, și apicultori. Adică sunt foarte mult. Cum se le reprezint un singur om, sau o singură entitate? Să adunăm greu pe un singur loc, adică parcă am venit acum, cum a fost acum 30 de ani. Cum să reușim noi să punem de acord, să punem la masa 10.000 de producători ca să vindem greu cu aceeași preț. Adică mi-e greu să cred așa ceva. Adică, când gândești ca și un fermier mare și ai atâtea în spate, te-ai capitalizat, e mai simplu. Dacă vorbim de fermieri mici, mijlocii, atunci nu știu dacă... Trebuie să ne gândim în general la tot. Fermieri mici și mijlocii. Nu știu dacă taxe. De ce dar nu trebuie să cerem bani oamenilor până la urmă pentru serviciile care eu am spus-o. De ce am spus asta? O putem controla pentru că noi fermierii și ăla cu un hectar e membru în Camera Agricolă și el poate să are dreptul să controleze și să ceară un serviciu. Își plătește serviciul care îl face Camera Agricolă. Nu trebuie să venim cu taxe peste taxe, că nu suntem la Copa-Cogeca. Noi nu ne organizăm în țară la noi. Nu facem agricultură performantă să producă toți. De ce nu și ăla cu 2 hectare, cum e și în Franța, să aibă și ăla 5-7 tone la hectar? De ce nu facem lucrul ăsta? Dar cine să-l sprijine? El nu poate să facă. Într-adevăr, va trebui el să fie în Camera Agricolă, nici eu nu o să fiu acolo. O să angajat. De ce am spus-o și o repet. De ce vrem bani
pentru acest sprijin. Să angajăm specialiști și pentru legume, și pentru vaci, și pentru apicultori, care să le reprezinte interesul lor. Care e interesul? Cum spuneam, până la urmă, de aceea suntem agricultori. Noi să ne vedem de treabă, să însămânțăm la timp, să recoltăm la timp, să tratăm la timp. Și ce face Camera Agricolă? Ei îți caută viitor cumpărător al produsului meu. Și acum, haideți să o spunem pe dreaptă, trăim într-o lume a tehnicii și a internetului. Acum e simplu să ai o bază de date în care fiecare fermier știi ce produce până la urmă. Și am spus, începând de la fiecare comună, să aibă reprezentant al Camerei Agricole, să știe ce cultură vegetală ai, câte animale. Noi nu știm în momentul acesta în România cine produce, ce producem și cât producem. Și dacă statul nu poate să-l facă, noi o să facem. Dar statul, trebuie într-o democrație. De ce să facă statul? Păi atunci ne întoarcem, dacă face statul, ne întoarcem la comunism. Nu, să știm câte vaci avem, câte hectare avem de cutare. De unde să știe statul? Nu știu, credeți că noi o să aflăm? Dar noi aflăm și în felul ăsta sprijinim și tot prin felul ăsta atunci. Asta e că e mai puțin să ne gândim și la ăla mic, să ne gândim până la urmă la societate, că noi nu trăim numai noi ăștia care avem în societate. Trăim toți. Nu, sunt de acord. Toți și trebuie să sprijinim de la cel mai mic. Cel mai avem mic o societate este la fel de important ca cel mai sănătoasă. mare, dar atunci va fi și el reprezentat. De cine? Momentan nu e reprezentat deloc. Pentru Și eu am 4.000 de hectare, sunt prietenii mei care ne zbatem aici, în general suntem fermari și cel mic nu e reprezentat deloc, dar mâine, dacă avem taxa profesională, cel mic de 1, de 10, de 50 de hectare va fi reprezentat cu oameni puternici. Momentan nu este deloc reprezentat. Ați văzut? Ajunge la vorba. Sunt de acord, dar eu sunt de părere că ar trebui să facem ceva care se poate realiza mâine, să nu facem siret baragan. Și camera. De ce părere aveți? Că dumneavoastră lucrați o asociație, asta e. Știți ce? Vreau acum să vă spun ceva. Problema Camerei Agricole a început acum 10 ani. Știți care a fost mare problemă? Că nu s-a făcut atunci când trebuia. Discuțiile pe care dumneavoastră le aveți acum, așa au fost și atunci. S-a discutat și datorită că divergențele au fost așa atât de mari, spuneți-mi dacă sunteți pentru sau împotrivă. Eu sunt pentru. De la început a fost pentru că am ideea domnului Stroiescu privind vânzarea produselor. Adică eu trebuia să știu de la început, pentru că vreau cadrul legal să știu ce se întâmplă. Această cameră agricolă este pe județ, ea va fi autonomă și decât va avea decât tangențe și cu camera care va fi pe țară. Deci și ea trebuia să fie încât să putem să avem angajați de specialitate privind cu informațiile care trebuiau la vremea respectivă acum 10 ani. Care sunt, unde se poate vinde, dacă se pot face contracte înainte, sunt prețurile cele mai bune, să le fac înainte și de asemenea pentru a putea să procurăm toate aceste inputuri care fiind împartiți mai mari ar fi mult mai ieftine decât ceea ce ar putea să fii tu acolo. Ceea ce am văzut între timp, pentru că timpurile s-au derulat și eu am fost un participant la Călăraș, că și la Călăraș înființată Camera Agricolă, noi fermieri am plătit bani pentru că nu avem bani, cadrul legislativ a fost prost, n-a prevăzut cine să dea banii și a murit din fașe, dar după ce am făcut, după ce am văzut care este aportul fermierilor, am văzut că nu prea sunt atrași de lucrul acesta. Pentru că aici eu, de-aia zic, eram la început pentru și la un moment dat încep să am mare reținere. Pentru că încep pe grupuri, deja se fac grupuri de fermieri. Într-adevăr, sunt și fermieri mici care trebuie să fie ajutați. Poate că și nouă ne lipsește deci să ai juriști, pentru că ai mari probleme, sunt tot felul de societăți, tot felul de fermieri, în tot felul de societăți și au nevoie de o consultație din această juridică pentru a nu greși, pentru că atunci când îți vine controlul să ai specialist în economie, economist, care atunci când ai un control la NAF să-l ai în spate sau să te dirigeze să știi ceea ce trebuie să faci, să nu greșești. Un serviciu care ți-l poate face Camera Agricolă și te-ar putea reprezenta. Deci și acesta, eu am spus-o, cel mai important lucru de desfacere, și acel lucru e foarte Dar bun. Având în vedere că gestația e foarte grea la această lege a Camerei Agricole și ea nu se mai văd, pentru că eu aș fi vrut să văd cum este legea pe Camerei Agricole și cu normele de aplicare. Să vedem ce se întâmplă în normele de aplicare. Eu sunt de acord că corect este toate acestea să vină de jos
în sus și nu de sus, dar ea trebuie creat cadrul legal. Nefiind creat cadrul legal, n-ai niciun fel de reprezentare dacă te duci la minister. Și atunci, da, se luptă. Deci sunt lucrurile și mai e o problemă. Eu zic că această aderare la Camera Agricolă este benevolă. Dar dacă nu vrei, e stai obligatoriu. și dacă vrei, pleci. Nu-ți convine de ceea ce faci. Și o să vedeți că o să fie Camere Agricole județene care o să meargă și o să vedeți că o să fie Camere Agricole care nu o să meargă. Pentru că acolo unde vor fi oameni buni, omul sfințește locul, într-adevăr, și aceste camere agricole. Pentru că eu vedeam și partea aceasta de reprezentare în ceea ce înseamnă presiunea, vorbeam mai înainte, sau nu criticăm pe Ministrul Agriculturii, pe cei din Ministerul Agriculturii, ci îi ținem în priză. Le atragem atenția că sunt unii care muncesc în soare la 35-36 de grade și trebuie să aibă grijă de ei. Asta vreau noi să fim. Și atunci aș fi vrut camera aceasta agricolă, pentru că la început, când s-a înființat la PAR, eu am crezut că aceasta este menirea lui, de a ține în permanență în priză pe toți cei care sunt la Ministerul Agriculturii, de a atenționa și a le spune care este direcția. Atunci când direcția e greșită, să spună: stop, domnilor, ați greșit, haideți să ne întoarcem la bază, hai la firul ierbii, hai la agricultori, că ăștia știu despre ce e vorba. Și haideți să-i consultăm. Și când îi consultăm, ne notăm și să nu ne notăm decât într-un carnet, aruncăm carnetul și rămâne ca antrenor, rămâne cum a fost. Deci asta este cu camera, adică ea trebuie. Poate unii vor pleca, poate unii de-aia am și întrebam pe domnul Aron cum este în Franța, pentru că și eu am citit și mă tot documentez și am văzut că și acolo se scârție pe cooperativele Nu vorbim din de Franța. cooperative. Nu vorbim de cooperative și cu totul. Aceasta, Camera Agricolă, mai mult consultanță agricole, mai mult un organism de specialitate agricolă în toate domeniile ce privește agricultura, de la A la Z. Vorbeam de participare sau să aderăm la aceste, cum e Copa Cogeca. Și vreau să spun ceva. Fără cotizație nu se poate, domnul. Trebuie să se ceară bani. Nu se poate fără. Nu avem cu ce-i plătim pe cei care lucrează acolo. O să vedeți și să aduceți oameni buni. O să vedeți cum vor fi serviciile și ei trebuie să producă. Ați prevăzut vă întrerup, mă cer scuze. Ați prevăzut cumva în lege ca o perioadă de timp să fie plătit ceva? 3 ani de zile. Dar știm foarte bine, domnul Cioloș spunea de 6 ani. Domnule, măcar 3. Dați în 3 ani, nu 6. Că până la urmă ne-a dat un aviz negativ din partea guvernului pentru înființarea camerelor agricole. Să se înțeleagă, nu vrem să creăm aceste camere agricole nu știu, să facem noi nu știu ce meeting-uri. Nu, noi trebuie să colaborăm până la urmă. Nu trebuie, cum spuneam, adică trebuie să ne ducem, facem presiune. Nu, trebuie să mergem cu propuneri. Și asta, spuneați mai devreme. În România nu se face fără presiuni. Păi dar nu-i vorba, dar s-a dus cineva cu propuneri. Cu propuneri bune. Bine, au fost. Nu s-a vrut. Cu propuneri, dar că sunt bune, că nu sunt bune. Face presiuni, cine bune să le face presiune când da. reprezentanții noștri scot oamenii ca să nu îi dea jos pe miniștri. Adică bat palma cu miniștri și lasă-i să descurce. Și vedem că ați văzut vreun reprezentant al fermierilor care a ieșit cu problema cu banii pe calamități din 2015. Nimeni. Cu APIA. Dacă Comisarul European a spus că putem să depunem până la 15 iunie, fără penalități, nu, tragem obloanele în mai 2015, că vrem, în 15 mai 2015, că vrem noi. Și probleme care le au fermierii români cu furnizorii de inputuri. Și sunt sute mii care sunt în litigi sau poate le-au fost luate fermele și tot ce aveau, pentru că nu sunt protejați, nu pot să-și asigure, până la urmă vorbeam mai înainte de secetă, care e cel mai mare factor de risc în agricultură și uite unde am ajuns. Trebuie cineva absolut neapărat la Bruxelles. Într-adevăr, costă mult. 500.000 de euro este la cel mai mare organizație. Da, sunt și el, CZPM, sunt mai mult. Dar trebuie oameni permanent acolo. 2-3 oameni. Sunteți pentru, domnul Sulescu? Nu spun că nu sunt pentru, dar și ăia de acolo spune, te vede dezorganizat, vezi că arunci laptele. Produsele noastre n-ajung, produsele producătorilor români n-ajung pe raft. Vorbeam mai înainte, iarăși cartoful cu 35 de bani s-a vândut. Haideți să ne batem în joc de producătorul român
și ajunge în piață cu 2,50 Dar lei. neonicotinoid, dacă nu spunem că nu avem, că avem o problemă, trebuie spus acolo GMO, trebuie spus problemă. Avem acolo sunt niște Foarte interese. multe lucruri Sunt trebuie să niște spunem interese, acolo. dar de ce vor Vă atâta? criticăm Comitetul European, dar noi nu facem nimic Deci, acolo. și acolo trebuie tras semnalul de alarmă, în Păi trebuie să permanență. fie cineva Trebuie acolo, tras măcar. semnalul Trebuie- Și la Bruxelles trebuie tras semnalul de alarmă, atenție. numai de asta, că dar la nu- noi atacul de Tanimecus, că probabil și la Am dumneavoastră tot înțeles, asta a dar fost. de ce au venit dumneavoastră? Că știu că numai noi avem probleme. De ce au venit ca să le scoatem? Ca să nu mai producem până la urmă. Hai să spunem pe nu- dreaptă. nu e asta. Nu Nu e asta. adevărat. Haideți să Nu, fim nu, nu, serioși. nu, nu. Exact ca și cu Eu nu soia cred. modificată Pentru genetic. că acuză fără să fie acolo. Deci măcar dacă România, v-am zis, Polonia are 6 reprezentanți acolo la foarte bine Bruxelles. organizat. Noi nu avem pe nimeni. Dar acum noi acuzăm Comunitatea Europeană Nu că îi face acuzăm. legi împotriva noastră, Nu i-am dacă noi acuzat. nu suntem acolo, Nu i-am că vor să acuzat. termin Dar fermele din trebuie să ne România. organizăm Păi noi nu e prima adevărat. Adică cum să afirmăm ceva care nu se poate Noi am susține? crezut că ne consultă, ne mai întreabă și Uniunea Europeană. Băi, amărăților, voi nu aveți reprezentant, dar voi ce faceți? Că noi nu avem bani, din cauza asta nu avem, trebuie să spunem Și și 500.000 de euro să-i dai așa și... Avem oameni capabili în faci un fond România. A trecut 27 de ani. Avem oameni capabili să ne reprezinte acolo. Normal că oamenii vor pleca cu salariul minim pe economie. Vor pleca 5, 6, 7.000 de euro pe lună. Asta este. Asta e realitate. Dar oricum, se regăsește, se va regăsi. Și aici la minister la fel. E bine să vin producători acolo, dar trebuie să vin și oameni profesioniști, lobbyist, trebuie să fie oameni care sunt fiecare zi acolo, care știu să se exprimă, nu ca mine, care știu să spun lucrurile cum trebuie, care trebuie să învați cum trebuie vorbit cu fiecare persoană. Adică asta e lobby. Și trebuie să vin cu o propunere. Uite, dacă mâine venim cu o propunere clar, uite, o cadre legislativ, uite, că în Franța este așa, în Germania este așa, uite, n-aveți ce risca, dar e pentru binele nostru. Și noi, producători, așa vrem. Credeți că ministerul nu va face? Va face a doua zi, dacă e sigur. Dacă e lucru sigur. Dar noi nu venim cu nimic. Venim cu că vrem irigații. Bine, da, normal că trebuie irigații, dar nu cu asta salvăm țara. Adică avem 1000 de mici probleme. Și cu asta. Este foarte important și Domnul, irigații. da. Și cu asta. Și cu asta, da. Și cu asta. Irigații fără organizare e degeaba. Dacă plătim apa 200 de euro, 1000 de metri cum se plătește în anumite zone în Franța, degeaba avem irigații. Adică trebuie studiat foarte bine lucrurile. Dacă avem irigații și nu avem desfacere, iar e problemă. Dacă avem irigații, dar nu avem Vă gândiți cadastru, că facem prea multă este producție problemă. și nu avem desfacere. O găsim. Trebuie Stocăm. dezvoltat Facem depozite. totul împreună. Adică totul este Păi, important. de asta e cel mai important să ne dezvoltăm noi, să ne organizăm noi aici și nicio problemă, mergem și... Dar până la urmă avem europarlamentari care ne reprezintă. N-am nicio problemă să fim în aceste organizații. Dar cu ce mergem? Acolo, spuneți-mi că aveți dumneavoastră o cooperativă, suntem și ce suntem? Ce reprezentați voi în România? Mais tocmai. Dacă avem taxa profesională, o să fie reprezentativă. Pentru că fiecare fermier va plăti și fiecare fermier va desemna. Uite, îl vreau pe domnul Stroescu, că el mă reprezintă și e, se pare, cel mai apropiat de ideile mele. Și eu dau banii către asociația lui, nu către domnul Stroescu, către asociația lui. Okay. Deci asta e democrație și asta este super. Am înțeles, dar fermierul care are, nu mai vorbim care are un, că atunci nu-l mai luăm în niciun caz în calcul pe acela care are 1 hectar, 2, 3, care trăiește din asta, pentru că... De 50% din agricultură în România, cum să nu luăm în seama? Să diferențiem, pentru că în România nu mai e acea industrie în care produceam și pentru agricultură utilaje. Oamenii din asta, de ce credeți că pleacă în Franța sau în Spania sau în Germania sau în altă parte? Pentru bani, pentru că nu mai au unde să lucreze, s-au închis fabricile. Da. De ce e important roșii din Polonia? Pentru că nu le facem în România. Bon, aici e o problemă de ce? Pentru că nu avem SEA, pentru că nu avem școli profesionale, pentru că nu avem nimic organizat. Sunt beneficiare din acest program cu roșiile. Nu au unde să-și vândă roșiile. Nu că nu au unde. Unde să ducă omul cu 100 de kilograme de roșii? Că nu mai are loc în piață. Nu are loc. La piață trebuie să ne ducem. Nu. Trebuie să vină așa cum se practică și în alte țări. Credeți că fermierul din Polonia vine cu roșiile, el vine cu roșiile în piață la noi, în magazin? Nu. Sunt organizat de jos până sus. Ați văzut? Păi adică și eu am spus-o tot de jos. În comuna Cutare s-au organizat toți împreună și a avut un transport în comun care s-a dus acolo, dar nu prin camera agricolă. E o vrut. Dar prin cine? Prin camera de comerț? E singur. Domnilor, vă rog să vă păstrați ideile. Continuăm dezbaterea. Îmi pare rău că trebuie să vă întrerup tocmai acum când lucrurile erau atât de interesante. Luăm o scurtă pauză comercială și după câteva minute revenim aici la Agricultura la raport.